Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului! Bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică, personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografii. Astăzi Cristina va intra în starea de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o viziune captivantă. Cristina, ia-ți poziția cea mai favorabilă pentru corpul tău și relaxează-te. Inspiră și expiră de câteva ori profund. Și relaxează-te la maximum. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră. Ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant.
4. Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum îl găsești? Liber. Bine, la 3 ne ridicăm vibrațiile și nivelul energetic până la maximum posibil pentru noi. 1, 2 și 3. Acum la 3 avem în fața noastră sufletul meu. 1, 2, 3. Ok. Bine. Cristina, îmi permiți să vorbesc cu sufletul meu? Ok. Bine. Mă lași Vrei la să mă 3. conectez? Bine. 1, 2 și 3. Te salut, sufletul meu. Vreau să avem un dialog. Unde în întregul meu ființă resimt acum prezența ta, ca o vibrație, o lumină sau o cunoaștere pură. Tot. În piept. Starea asta am simțit-o din momentul trezirii în această dimineață. Tot timpul. Tot timpul de când ești într-un avatar. Când ești în corp. Ce voal de iluzie sau program străin îmi obstrucționează acum vederea către această realitate interioară, către tine. Tu. Tu mă blochezi, tu te blochezi. De asta n-am nici voce. Eu sunt blocajul meu. Că e vorba să te simți.
Care este cea mai adevărată notă sau sunet care mă cheamă acasă, în prezent? Acasă unde îți spune mintea. Unde sunt iluziile? Noi suntem împreună. Aproape tot timpul. Numai că nu Aproape. mă trimiți peste tot. Mă trimiți în amintiri, mă trimiți la cine te gândești. Chem pe alții în sufletul tău. Îmi permiți să văd cu ochii minții matricea, vechile contracte, legăminte și programe care tocmai se dizolvă în prezent acestei lumini. Acolo ai acces, dar îl faci prin conștiință. Nu prin mine. Prin mine simți. Eu adun tot ce simți. Eu nu sunt conștiința. Sunt partea unui întreg. O interfață al lumii. Ce simt acum în corp? Pe măsură ce mă deconectez de la grila iluzorie și mă reconectez la grila infinită a ta. Nu am grile infinită eu. Conștiința are. Când spune de infinit, se subînțelege și finitul, da? Sunt parte din ea. Noi doi facem parte din ea. Da. Împreună suntem infinit. Simți cum te retragi. Când nu mai ai granițele, conturul corpului tău. Ai imaginii pe care ți-ai făcut-o despre tine. Și înăuntru. Apoi se simte greu. Simte locul. Nu lăsa ta amprenta. Cum arată lumea prin ochii tăi acum, liberă de proiecțiile fricii și ale euului? Nu am vrut doar dacă îmi spui. Am tot ce ai acumulat tu. Cum mă comport. Doar cum îmi spui tu. Nu pot să dau drumul la ușă dacă dai tu drumul la ușă. La frici. La celelalte vieți. Să le simt. Sunt într-o stare mai mult de a fi. Care este nucleul central, sămânța karmică primordială, care este gata să fie recunoscută, iertată și eliberată acum, odată pentru totdeauna? Știu ce? Mă, dacă mă iei tu. Am fost numai aici. Numai aici, Da, pe Terra? da. Suflet.
Eu sunt aici făcut. Mai dispun și de alte suflete de Câmpuri înalt. asemenea mie, da, dar diferite. Însă aici e cum cu tine. Ca sistem de prindere, poți să înțelegi, de atașare. O particulă. Ce închisoare de lumină mi-am creat și mi-am impus-o singur, crezând că mă protejează. Iluziile de protecție. Mereu. Ba ești în cub, ba ești în cilindru, ba ești în tot fel de stele. Cerând ca eu să te protejez. Orice rugă la mine nu este bun. Dar asta era influențe sub frici. Ce cheie, ce cuvânt de eliberare așteaptă acum să fie rostit pentru a deschide această închisoare și de a o dizolva. Comandă. Comandă, tu simți. Tu spui ce simți. Este doar intenția mea, Da. ale, Conștientă. alegerea mea conștientă. Da. Contează pe ce sol pui. Intenția din frică creează frică. Intenția din claritate creează claritate. Ce legătură, ce cordon de energie este gata să fie tăiat și returnat la sursa sa cu iubire și gratitudine, eliberându-ne amândoi. Atașamentele tale, a mele, cu tot ce iubim, cu tot ce ne face plăcere să ne simțim în viață, aici. Toate Atașamentele. atașamente prin simțuri. Te bucur că miroși, te bucur că simți razele soarelui, te bucur pentru o simțire în corp, în atașament. Cum se va minimiza acest atașament? Prin conștiința ta. Prin mă unești cu ea, pe măsură ce înțelegi.
acumulând cunoașterea, conștientizarea, se minimizează și atașamentele, nu? Da. Devii conștient că ești mai mult de atât, mai mult de avatar. Ce datorii iluzorie simt că mai am de plătit? Doar cele pe care le vrei. Să le experimentezi. Orice experimentare e cu plată, nu? Nu, tu crezi și creezi. Cui îi plătești ție? Care tu o sursă ești? Această datorie e și ea o iluzie a mea, Da, pe care o pot acum anula, da, conștient. da. E ceea ce s-a prins ca cunoaștere pe măsură ce ai venit aici. Pe nu te-ai plimbat. S-au impus legi. Legile astea au fost în structurile tale și te-ai comportat le pe ele drept adevăr. Din ce îmi trimiți tu, ți-am răspuns. Deci, mă pot elibera acum, conștient, de toate blocajele, de toată karma, Da, cea iluzorie pe care am avut-o. cea iluzorie e doar o karmă. Și cea iluzorie nu există karmă bună, karmă rea. Există doar conceptul de karmă. Iluzia cea mare. Ce voce critică a unei vechi autorități și-a pierdut acum puterea de pe hard discul conștiinței mele. Lucrurile vin și pleacă în funcție de încarnare, în funcție de credințe, în funcție de sistem, în funcție de tot. Într-o continuă schimbare. Cum sunt cele de aici, nu o să fie valabile în următoare. Sunt multe. Cum se schimbă câmpul meu energetic acum, când mă eliberez de povara alegilor străvechi? Străvec de aici. Străvec de mai încolo. Sunt mai multe străvechi. Străvechi Unde legate de alte suflete ale mele? eu sunt cumulul sufletelor de aici.
sub baza de date de aici. Ce simți tu? Eu le simt pe toate, nu Nu? doar de aici. Nu? Trebuie să ieși ca să le simți. Trebuie să ies de aici, Da. din matrice sau De pe toate, pe pământ. de pe pământ. La moment le conștientizez doar pe acestea de acum. Nu pe bucățică dintr-un întreg, ci relevant pentru conștientizarea respectivă. Așa cum sunt eu, o structură, așa este și mintea ta o structură. Și funcționează pe bucățele. În continuu. Ce dar sau comoară ascunsă este deblocată și reivindicată acum de către mine? Nemărire. Nemurire. Esența ta. Îți aduce aminte de puterea ta, de cine ești tu. Un drum lung. L-am pornit cu mult timp. Cum definesc eu acum suflet acasă? Suflet acasă. Mă suprapui cu conștiința și cu originea. Mă suprapui cu iubirea. De asta te conectez prin mine. Fiindcă iubirea materia de bază. Și corpul tău nu-ți permite altfel decât să simți prin mine. De asta îl supresc la mine. Adică fiecare la sufletul. Mă simt acum împreună cu tine, conectat acasă. Da. Cum pot simți această senzație de acasă în orice moment, în orice loc? Concentrându-te la înăuntru. Intenție. Punct de plecare. Mă simt acasă, dinăuntru. M-am conectat și vorbesc cu persoana respectivă. Fac locul respectiv. Aștern tărâmul. Condiția. Care este simțul meu sufletesc primar? Cum prefer să-mi transmiți informația? Prin vedere, sunet, simțire sau un complex? Eu ți-o transmit prin simțire. Conștiința ți-o transmite prin ochi, prin auz. Dar cel mai puternic prin simțire în corp?
Da. în bătaia inimii, Păi tu vorbești despre mine, da. mi-ai bătut la ușă prin bătăile inimii mele astăzi, Tot să-ți timpul. deschid. Nu. Tu te programezi să fii pregătit. Inspirația te dă partea subliminală. Ce simbol, ce amuletă personală îmi oferi acum pentru a-mi aminti permanent de această legătură neîntreruptă între noi? Ok. Care desface în piept. O și o inimă. Dar sunt doar proiecții ale minții. Dacă te ajută, folosește-o. Cheița de aur a inimii, da? Da, este de aur. Ai văzut-o bine? Aurul spiritual. Aur, energie. Aurul spiritual e de aici, pe Mhm. pământ. Iarăși o proiecție mentală, da? Alchimie, planul lor. Cum reconfigurezi vechiul filtru de percepție a euului pentru a-l alinea cu filtrul tău perfect al adevărului? Eu nu am adevărul perfect. Adevărul este cel care îl simți tu, ce comandă îmi dai tu, se transformă în adevăr prin ceea ce simți. Mhm. Adevărul este Raportător. din dualism. Din câte știu, așa spuneți. Eu știu că simt. Știu cum materia se formează în jurul meu, în funcție de ce simt. De intenție. Ce prim mesaj vital îmi transmiți acum pentru a direcționa următorul capitol din viață? Conectează-mă cu mintea tot timpul. Fă în metafizic lucrul ăsta. Fă tot timpul. Unește-ne pe toți trei. Unde în viața mea de toate zilele îmi voi percepe prima dată clar, fără dubii, prezența ta activă, gândindu-mă. În tot ce vezi, ca filtru. Tot ce simți. Dar îți place mai mult iubirea, frumusețea, îți place să te înalți, să ne înălțăm. Să creștem.
dar sunt peste tot și în celelalte, care nu-ți plac. Le opui rezistență, nu le vrei, nu le dorești, nu vrei să te uiți la ele. Cum transform simplu dialog în comuniune permanentă? Unește-ne pe toți trei. Sfânta Treime adevărată? Da, modelul de bază. Ce schimbare imediată în realitatea mea fizică semnalizează că această reconectare este acum activă și permanentă? În momentul în care ești. Nu ai nevoie de altceva. Din întrebări, de validări, ești. În momentul în care mintea este mai activă, a ieșit din a fi, din a ne simți pe toți. De aceea unește-ne. Care este prima iluzie majoră pe care, odată eliberat, o văd clar acum și o resping cu ușurință? De realitatea sunt foarte multe. Întuneric, ai spune tu. Nu există întuneric, da? Nu există. Dar se folosesc de mine, se folosesc de tine, să intri pe acolo, prin aspectele pe care nu le înțelegi. Unde nu înțelegem este întuneric. Da, Deci este doar în percepția noastră, în conștientizarea noastră. da. Întunericul. Și din câte am înțeles, e și mai încolo, e și în afară așa. Ce putere personală mi-am retrocedat-o prin această eliberare? Mhm. De uniune. De faci orice. E doar strat cu strat. Sunt aceleași puteri, aceleași simțuri. Dar mai dai la o parte lucru. O înțelegi, aduci mai multă lumină. Nu e una singură luminată total. Sunt bucățele dintr-un întreg. Dar care pentru un nivel este tot. Deci, o picătură de Pătură. apă acum s-a transformat în ocean Da, e o de felie. apă. Da. Cum o simt acum în palme, în piept? Mhm. Mai multe feluri, pe mai multe structuri. Și ca înțepători, și ca funecători, și ca cutremur, și ca
gol și ca deznădejde ca să fie acceptat. Mai multe, în funcție de ce aspecte trebuie integrate. Așa cum tot timpul mi-ai semnalizat, nu? Da, tot este un proces de simțire alchimizare. Chiar dacă sunt categorisite drept bune sau rele, sunt cunoaștere. Iluzia este bun și rău. De dacă tu îmi spui să simt rău, o să simt rău. Doar noi o echităm. Da, fiecare. Noi doi împreună facem întreg. Și partea subliminală conștiință. Cum diferențiezi de vechiul program? Eu? Adică care este primul gând sau prima acțiune a noului meu paradigmă? Mă întreabă pe mine. Tu mă dictezi. Nu eu te dictez. Eu acumulez, stochez. Ce mesaj am pentru univers acum, din această nouă poziție de putere și eliberare de plină? Că ești liber, ți-ai desfăcut mâinile și îmbrățișezi libertatea. Strici către toți. Știi, dacă arunci înțelepciunea la ceilalți, nu o păstrezi pentru tine. Eu o apreciez ca înțelepciune. Ei o pot trata altfel. Păi tu decezi. Înțelepciunea mea constă în toate experiențele pe care le-ai avut, date scrise despre experiențe a unui sentiment, a unei emoții, a unei întâmplări. O să accesezi lucrul ăsta, să mă accesezi pe mine, să pui ca punct de plecare într-un nou eveniment, în avatarul ăsta nou. Simțirea asta nouă. Cum mă salut dimineața de acum înainte pentru a consolida această realitate nouă? Tare.
Dacă vrei să faci totul ca ritual, fă. Nu e nevoie să spun eu, cesează tu, dă tu intenție. Vrei să te simți astăzi așa că e prezent, nu viitor. Ce E doar ut- un Mhm. mecanism din sistem din afară. Mai răsună careva ecou al vechii matrice, acum? Da, da. Cât ai să ai avatarul ăsta, da. Fiindcă simțurile tale sunt obișnuite, sunt învățate să recepționeze toate programele din prejur. Ce simt în celula mea cea mai mică, știind că drumul este liber și că sunt total susținut de mine, de noi. 3 în 1. De înălțare, eliberare, de a fi, de a simți un întreg. Lumina trece prin toți noi, momentele respective. Când suntem toți trei. Și atunci acționez ca un bisturiu. Cum onorez acest mariaj? Cu mine însumi, cu tine, cu noi. De ce să onorezi? Pentru Un mine alt suntem. ecou al matriciei. Da, de a căuta sens, de a te cunoaște mai mult. Întreabă-ne pe noi toți ca un întreg, dacă vrei ca evoluție. Îți mulțumesc mult că ești, că suntem Suntem. și vom fi tot timpul împreună. Mm, Lasă-mă, te rog, cu Cristina. Cristina, deconectează-te la 3, 1, 2, 3. Cristina, am ajuns la finele sesiunii. Acum ne deconectăm de la toate canalele și informațiile care am fost conectați, ne ștergem toate urmele și amprentele energetice peste tot și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească.
4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, completrează cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit! Bine te-am găsit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, fiecare like, fiecare share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinii, ale cărui talent și descoperiri au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la miseriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!